Floarea mea dulce, Iisus, veșnică Părinte, floarea mea dulce, Iisus, e din ceruri sfinte, e din ceruri sfinte. O comoară adevărată se află în satul Mateuți, raionul Rezina, un ansamblu care își poartă bine meritat numele Comoara. Bogăția colectivului sunt cântecele adunate de la străbunii și transmise din generație în generație. Colectivul artistic este format din elevii școlii și a fost fondat în anul 1987 de către profesoara Elena Platon. Ansamblul a luat naștere încă de la prima ediție a festivalului folcloric Luci Soare Luci, cu 24 de ani în urmă. Ne-am bucurat de succese, am fost laureații festivalurilor. De atunci am luat parte la toate festivalurile. Colectivul muncește, se noiește. Floarea mea dulce, Iisus, sfântă, scumpă floare, floarea mea dulce, Iisus, la Golgota moare, la Golgota moare. Floarea mea dulce, Iisus,
Gândește cât ești viu,
Ansamblul Comoara are un repertoriu bogat. Piesele pe care le cântă au fost culese pe parcursul mai multor ani de la Consătieni. Ei au participat la diverse concursuri republicane, ocupând mereu locuri de frunte. Principala misiune a ansamblului este să transmită prin cântec tradițiile neamului viitoarei generații. Până nu știi istoria neamului nostru, cu ce au trăit, cu ce au răsflat, prin ce au trecut moșii și strămoșii noștri. Dar noi ducem mare lucru și de cercetare al folclorului. Aflăm de la oameni, cercetăm, aducem, completăm, aducem valoarea asta, comoara asta care s-a păstrat cu sfințirii, poate la strămoșii noștri, au păstrat, au dus-o din gură în gură atâtea decenii. Îmi place foarte mult că ne ducem pe multe locuri, cunoaștem țara mult mai bine. M-a atras la acest colectiv frumusețea cântecului folcloric, care nu-l pot descrie prin cuvinte cât de frumoase n-ar fi. Am văzut cum mai mulți copii au cântat frumos și mi-a plăcut și mie când și am dorit să încerc și eu. Mie de mic îmi place muzica și îmi place neamul, istoria neamului meu și prin cântec îmi exprim toate sentimentele de jal, de bucurie și la mine toată viața e legată muzică. Cu toată bucuria ce avem pe suflet, noi îndădem, tot o exprimăm în cântec. Și tare îmi place să cânt la acest ansamblu, că deja 4 ani particip cu tot ansamblu.